episod, astăzi facem mituri și legende Five Nights at Freddy's 3. Ei bine, aici este Phantom Freddy, în care voi trebuie să vă uitați mai bine la el, pentru că are ochii verzi. Dar de ce are verzi? Oare pentru că l-a făcut cineva fantomă? Sau alte motive? Ei bine, nu știm, dar știm că a făcut cineva fantomă. Asta știm. Și puteți vedea că are o ureche ruptă și are dinții așa. Deci are încă microfonul, încă nu știm, dar vom afla în siguranță în celelalte episoade de Five Nights at Freddy's, mituri și legende. După cum puteți vedea trupul lui Freddy, după cum l-am încercat eu chiar aici, trupul lui Freddy, pare chiar ca în acea imagine, pare, vedeți, cred că asta e corpul lui Freddy, cred că și lasă acolo ca să ne poată prindă. Și după cum puteți vedea, chiar eu sunt foștii animatori din Five Nights at Freddy's 2. Pentru că o vedeți pe balon, băi, pe aia, știți, part din corpurile lor. După cum puteți vedea aici, se mișcă Phantom Freddy, dar nu știm de ce se mișcă. Ei bine, dacă te vei în stânga ta, în timp ce se mișcă, în Five Nights at Freddy's 3, vine peste tine și îți va da un jumpscare. Mie mi-a dat un jumpscare destul de mare în FNAF 3, dar nu vreau să vă dea, că dacă vă ar da o să aveți o scoartă tragică ca a mea, de exemplu. M-am speriat, am făcut pe mine oameni buni și am făcut pe mine de frică. Bun și iarăși bun. După cum puteți vedea acolo, sunt niște sârme. De ce sunt sârmele alea? Nu știe nimeni. După cum puteți vedea, sunt, deci vă dau un ventilator și 3 păpuși. Ei bine, acele 3 păpuși vi le dă pentru că ăștia sunt foștii animatroni. Iar paharul la habar de așa. Îl vedeți pe pe Phantom Freddy, Golden Phantom Freddy, sau pe speedrun, într-un cuvânt. Pare ca un iepure sau este varianta lui Bunny, dar de fapt nu este. Cum puteți vedea, are picioarele rupte. Le-are rupte. Acum vă spun acum că le-are rupte pentru că trebuia să o știți și voi. Să vedeți cum ar veni oasele, dar el este ultimul copil omorât de Purple Man. Și pentru că nu a avut alt trup, pentru că sunt destui animatori, pentru că nu a avut alt trup, l-a luat pe acesta. Dar a murit acel copil. După ce a murit și în acest trup. Că nu s-a putut combate și fantoma lui a intrat în acest trup și acum fantoma fostului trup are ceva, n-am habar cum să vă explic mai bine, dar n-am habar. Pe cuvânt. Ei bine, aici sunt Mangle, Freddy, Toy Freddy, scuzați-mă, Chica, Toy Chica și Toy Benny. Dar noi ceea ce nu știm este că de ce par fantomatici? Deci aici Freddy are urechile făcute. Îi vedeți urechea? O are făcută nouă. Și Mangle îți apare doar atunci când merge în unele... De exemplu, se apare acolo, prin fereastra aia, se ridică un pic sus cu ochii, știți? 2 la mână. Acolo în cutie sunt trupurile lor, dar în forma animatronică. Aici sunt trupurile lor în forma de fantome. Cum ar veni, dacă mă înțelegi. Ei bine, aici este Foxy, care îți dă un jumpscare de nu mai poți. Ei bine, Foxy îți dă jumpscare-ul, dar după cum puteți vedea, are și el picioarele rupte, are ureche ruptă și versiunea lui este destul de moartă. Aici sunt Balloon Boy, Foxy, Chica, Toy Freddy și Puppet și Mangle. Ei bine, unii spun că Balloon Boy a fost copilul mort, dar se spune că Balloon Boy a fost fratele lui Mangle. După cum știți în episodul anterior despre
Five Nights at This World, v-am spus că Puppet înainte era om. Bine, Puppet a fost mama copilului mușcat, mama tuturor copiilor. Unii spun că doar copilului mușcat, dar de fapt mama tuturor copiilor. După cum puteți vedea, de ce Mangle, în Mangle ea însuși are partea cu ochiul pe partea robotică și pe partea normală are pe cealaltă parte de ochi. Bun, nu vom fi, dar o să aflăm. Aici este Phantom Chica. Ei bine, după cum puteți vedea cum are gura, oare deschisă, de ce oare? Și unde este prăjitura? Nu are prăjitura oare? Se pare că s-a despus de prăjitură. Și de ce, după cum puteți vedea, are ochii mai așa mai albi. Spre deosebire de ceilalți animatronici. Bun și arăși bun. Aici este Foxy, Phantom Foxy. Vedeți o diferență? Gura lui, deci are multe diferențe, dar dacă vă întrebați cum s-a făcut din Five Nights at Freddy's 2, Five Nights at Freddy's 3, Phantom, o să vă spun chiar acum. Ei bine, deci Phantom, deci Gold Speedrun, i-a omorât pe toți și i-a făcut fantome. Ca pe propriu zis. Știți că în Five Nights at Freddy's 3, vedeți corpurile în cutia aceea. Ei bine, acolo sunt trupurile acelor animatronici. Ei bine, aici vă întrebați. Aici vă întrebați. Podeaua este un pic cudă, după cum puteți vedea, și are aceleași benzi desenate ca în Five Nights at Freddy's 2. Dar ceea ce important este că trupul lui Freddy chiar acolo. După cum puteți vedea în spatele lui, cred că vedeți prea bine. În spatele se află Speedrun. Dar ceea ce noi nu știm este că de ce s-a în spatele lui și de ce luminează ochiul lui Freddy. Cam cu acest episod destul de epic de mii de cele de Five Nights at Freddy's. Dacă vă cu tine să apăsați pe acel buton de like și ne vedem data viitoare.